Salutare fraților și bine v-am găsit la un prim episod din seria de Minecraft. Minecraft Hardcore, mai bine spus, mai bine zis. Am spus eu că voi începe o serie de Minecraft Vanilla, dar am zis, până la urmă, hai să nu fac doar așa Vanilla, gen să mor de 10.000 de ori și alte chestii de astea, gen să fie ceva mai hardcore. Parcă e mai șmecher așa, nu? Eu zic că da. Deci jucăm hardcore. Dacă nu știți ce înseamnă hardcore sau gen nu jucați Minecraft și tot felul de astea, Minecraft hardcore este dacă ai murit odată, se șterge mapa. Gen, pe la vreo 10, 15, 20 de episoade voi salva mapa ca să știu. Poate, dacă văd că vă place foarte, foarte mult să nu o las așa degeaba, gen, v-ați prins voi? Bun, hai să vă, stați puțin să văd ceva. Ok, bun. Hai să începem. Deci, în primul episod, nu știu ce voi face. Fine, cred că vom sta pe aici. Văd că am și de ăsta baiam de mlaștină și baiam meu preferat. Și copaci, bă, cred că vom sta pe aici pe aproape. Ne-a spawnat chiar foarte, foarte bine. Și dacă nu știți, când pierdeți HP, dacă nu aveți hunger full, nu vă crește viața, așa știu eu, cel puțin. Așa știu eu, așa că hai să trecem la episod. Sper să apreciați această serie. Nu uitați să dați voi un like dacă vreți mai multe episoade în continuare. Și mulțumesc foarte, foarte mult pentru toată susținerea voastră de la videoclipul anterior și primul episod. De primul videoclip mai mereu este apreciat pentru că, na, bine, depinde și ce vrei să faci, gen, da. Dar văd că v-a plăcut, gen, videoclipurile mele le-am distribuit pe Facebook ca să îmi fac puțină publicitate, gen, nu spamez sau alte chestii de astea pe grupuri, doar puțin dau acolo dată și gen mai dau la abonații mei de pe canalul trecut vechi. Cât un link așa. Pentru că totuși țin la abonații mei vechi foarte, foarte mult și nu vreau, gen, chiar dacă m-aș lăsa de YouTube și ceea ce chiar nu vreau, gen, încerc să fac eu, am mai avut multe canale, sincer, n-am de ce să vă mint, în afară de astea două am mai avut, dar când eram mic, gen, pe astea două am avut succes, gen, pe astea două care le-am lăsat eu, unul din cauza copyright-ului și unul din cauza inactivității. Din păcate, da. Și da. Am mai avut, dar când eram foarte, foarte micuț. Bine, acum nu știu ce mare, dar da. Am mai avut, am mai găsit niște videoclipuri. Când făceam o serie de Minecraft Hexit, parcă, și sincer, chiar îmi plăcea cum calitatea, că vă gândiți cum vorbeam atunci, că eram un nebun. Sincer, eu dacă aș fi să găsesc pe cineva ca mine, gen, hai să știu că sunt eu și eu sunt altcineva, eu mi-aș da dislike la videoclipurile trecute, sincer. Deci, urlam ca nebunul videoclipuri și toate cele și era destul de nasol, sincer. Ok, bun, hai să trecem la episod. Bă, haide și ceva, haideți repede să facem mai multe stick-uri. Bă, știți ce am uitat ce fac? Am uitat să pun muzică. Nu-i bai. Primul episod va fi fără muzică, se pare. Ups, nu așa, bă. What the fuck, mouse retardat. Așa, bun, haideți să caut și o mâncare prima dată. Am nevoie foarte, foarte mare de mâncare. Da. Voi încerca să fac videoclipul ăsta destul de lunguț. Gen, nu vreau să stau foarte mult în mină și sper să găsesc și eu niște oi ca să pot să-mi fac șăpa să nu mor. Că odată ce am murit, mai ales acum când nu voi salva mapa, dacă mor
practic un episod. Ce-ar fi să țină serioasă doar un episod? Și după gen, what the fuck? Oh my god. Aș râde, sincer, de mine chiar aș râde. Gen, nu știu dacă aș pune videoclipul, dacă aș muri așa repede, dar la Caterinca ar merge. Ok, după cum vedeți, mi se duce foarte, foarte repede Hunger Bar-ul. Destul de urât, haide să mai iau niște cobblestone de aici. Ok, și filmez destul de târziu. De asta cred că am și uitat de muzică. În episodul următor vreau să pun neapărat muzică. Ca să fie ceva mai relaxant și... știți voi. Bun, las asta aici și... Nu las asta aici. Ce aș putea să mai fac? Hai să mai iau niște lemn până se face mâncarea asta, carnea asta puțină cât e aici. Bă, da, chiar ne-am spawnat într-un loc foarte șmecher, gen. Și avem așa un lac frumos acolo, să ne facem o casă. Acolo avem lemnul dorit. Lemnul îl ador, practic e cel mai șmecher lemn pentru mine. Și da, chiar îmi place. Opa, ce-am găsit noi aici? Ok. Nu e mare, dar e de ajuns. Este de ajuns. Uite, acolo. Oi, bun, perfect. Am scăpat și de seară. Nu trebuie să stau mină. Voi mina off camera. Și poate voi edita un videoclip gen. Când voi face un videoclip mai scurt. Pentru că nu știu dacă ia din calitate. Pentru că nu știu să editez foarte bine și mie că ia din calitatea video. Și nu vreau asta. Sincer. Sau voi filma așa câteodată gen. Aș scoate shader-ul când stau prin mină pentru că, după cum știți și voi, este destul de deranjant să mergi cu un shader cu lumină ca asta, gen cu umbre și cu... Da, v-ați prins voi cu lumina asta așa. Este destul de deranjant să... nice. Am uitat că dau mâncarea astea. Îmi pare rău. Hai vino și tu. Pentru că... Na. Ia mai e vreo oaie pe aici. Uite, pe astea le păstrez, sincer. Le las pe aici sau haide să omor două pentru mâncare și da. Bun, hai să văd ce mai e pe aici. Uitați ce șmecher arată blocurile așa. De-abia m-am chinuit să găsesc chestia asta. Am fost la Q-Pain, dacă știți bine, Pain acum pentru că vechiul lui canal era Q-Pain. Sau Pain HD. Și am scris acolo în comentarii și toate cele și la urmă am pus și pe Facebook și mi-au dat niște băieți link. Și chiar foarte șmecher, le mulțumesc, chiar dacă nu se uită la videoclip. Și sincer vă mulțumesc foarte mult și celor de pe Facebook care au lăsat comentarii la postările mele, pentru că sincer chiar mi-au plăcut comentariile voastre. Dacă nu știți bine, oricum nu aveți cum să știți asta, dar nu știu, mi-au pus așa un zâmbet pe buze, sincer, chiar le mulțumesc pentru chestia aia. Bun, bă, unde era chestia aia, gaura aia pe aici? Habar n-am. De găsit o găsesc dacă stau să mă uit așa, dar, uite aici. Hai să mănânc și eu puțin. Prima dată să-mi fac și un pat ca să fiu sigur că l-am pregătit. Așa, oricum vine seara imediat. Și haideți să cobor și aici frumos. Și sincer îmi cer scuze pentru calitatea audio. Dar mi-a luat o rază microfonul, sincer. Când m-am uitat pe YouTube la alții și sincer mulți youtuberi au microfonul meu. Youtuberi mici, nu mari, să nu credeți că am nu știu ce microfon sau alte chestii de-astea. Dar lor nu li se aude la fel ca mine, sincer. Habar n-am, ca mie. Habar n-am de ce mi se aude mie așa, dar habar n-am, nu știu ce să fac. L-aș duce la garanție, dar va dura ceva și nu am alt microfon, gen mi-am rupt căștile care filmam mai de mult pe primul meu canal care am avut succes. Chiar nu știu ce să fac. Îl las așa momentan. Bun, este prima dată. Fac uite așa frumos ca să... Ok, mai așteptăm puțin. S-aude puțin așa în eco.
Și gen, câteodată o ia razna și mi se dă tare. Și, da. Bă, lume, deja am ajuns la vreo 13 abonați, ceea ce este foarte, foarte bine într-un timp scurt, zic eu. Puteam să dau share pe Skype-ul meu public, care îl făcusem pentru abonații mei vechi. Și nu am vrut să fac asta pentru că dacă dădeam, ei doar se abonau iarăși, cum au făcut și la vechiul canal. Chestia asta mi-a fost frică, fuck. Și practic îmi făceam iarăși abonați inactivi și am zis, frate, stau cu minte, poate nu se va mai întâmpla la fel, poate voi atrage mai multă lume acum, pentru că practic știu așa ce să fac, știu, ups, să nu iau de mici mai, adică stai mă frate că nu sunt la UHC sau alte chestii, nu trebuie să-mi fie așa frică. E chiar dacă am doar o viață, dar nu-i bai. Ok, vreau să iau tot iron. Bă, e bine că am găsit iron. Chiar ok. Case, despre case, hai să vorbim așa despre case. Bă, la design nu mă pricep. Ups, cum am pus ăla așa? Aha. Șmecher. Și pot să dau și așa, nu merge. Ok, ciudat. La design nu mă pricep, eu nu știu cum, nu sunt așa cel mai bun la design, dar gen dacă am chef să construiesc, fac acolo ceva destul de drăguț, dar da. În scurt timp voi începe o serie și de Sam, ca să mai schimbăm așa. Bine, am o singură serie de Minecraft, adică asta. S-ar putea să mai încep una cu mai mult gen Skywars, să filmez și cu alți youtuberi, colaborări și chestii, dar nu vreau acum, sincer, chiar nu vreau acum. Habar n-am când voi face, dar nu știu. Pentru că voi avea iarăși foarte multe serii pe canal și nu vreau, gen vreau așa să continui cu una și cu 2, 3 și aia e, gen nu numai Minecraft și înțelegeți voi, dar da. Dar de obicei, dacă te obișnuiești abonații cu ceva, cu un joc anume, gen Minecraft, la Broș, și el a spus, zic ce a spus el, că el și-a obișnuit abonații cu Minecraft și oricât ar vrea el să posteze altceva, nu se uită lumea și de asta nici nu prea pot să... Bine, a început să posteze mai multe serii, dar e chiar fain tipul. Mie îmi place. Dar tot pe rămâne baza. Bun, haideți să urc și eu în sus. Faza e că nu înțeleg ceva de aici. Ok. Ups. Așa. Să urc pe aici. Practic, dacă urc așa, aș putea să pun eu blocuri, dar vreau să... fuck. Nu e așa de bine. Uite că am niște dirt pe aici. Hai că... Poate. Pot să urc cu el. Haide că am urcat. Ok, chestia aia am explorat-o. Perfect. Hai să mai mă uit așa prin zonă. Unde am zis eu că îmi voi face casă? Am și uitat. Aici. Uite acolo frumos. Ok, bun. Oricum, pe mine mă interesează foarte mult designul, cum va arăta harta și alte chestii astea. Nu aș putea să stau pe o hartă care arată urât. Sincer, acum știu că nu e așa de bine, dar prima dată ar trebui să te faci full diamond și alte chestii astea, dar pe mine mă interesează foarte, foarte mult designul. Deci vreau să fie așa frumos și alte chestii de-astea. Bun. Păi, lume, cam asta a fost episodul. Știu că a fost destul de scurt, dar primul să vreau să fie destul de scurt pentru că nu am pus nici muzică și ui mei, înțelegeți voi. Nu uitați, dacă v-a plăcut și vreți mai multe episoade în continuare, să lăsați voi un like. Doar dacă vă place și vreți să postez în continuare, oricum eu voi posta în continuare. Bun. Deci mulțumesc foarte mult de vizionare. Baftă lume.